versus 3 youtuberi. Let's go, frate, trebuie să câștig. Salutare tuturor, numele meu este Lucas și astăzi ne vom juca niște Stumble Guys cu prietenul meu. Cum îl cheamă? Am uitat. Dar glumesc, Crispy. Da, din păcate trebuia să ne jucăm cu 2 youtuberi. Dar primul youtuber a ieșit din joc și al doilea e aici cu mine, fix live aici cu mine, numai că, frate, el nici nu vreți să știți ce face. Se joacă burrito, frate. La ce să vă gândiți? Face burrito el. El face burrito, el se joacă burrito. Dar lasă-te, mă, califică-te, câștigă meciul. Trăiește-ți viața, mă. Ia, mă, pumn. Ai, ce pumne-i de dea. E cel mai bun pe care îl cunosc și a murit primul. Guys, revin cu al doilea meci când ne jucăm și cu al doilea youtuber. Ok, guys, îl am aici pe Ionuț în sfârșit. Salut! Deci, hai să ne jucăm. Chiar acum. Da, play. Deci, da. Am jucat și el. Nu uitați, dați like că am postat un videoclip la Ionuț 2012. Like și subscribe. Da. Și la mine și la el. Dacă nu te vedeți mai multe videoclipuri. Așa. Și la Ionuț 2010. Da, pentru că el a plecat în Italia și vreau să arătați cel mai mult suport. Nu mai a fost atât de mulți. De vreo o lună, două. Mă, uite, mă. Are specială el. Ok, guys. Și am un challenge pentru voi. Pentru acest episod, vreau să vă spun, îl vom face cu challenge-uri în fiecare episod. Pentru acest episod, voi vă face, să vă spuneți, ce veți face voi, spuneți în comentarii, ce veți fi voi dacă vă faceți mari youtuberi. Gen, ce veți face cu gaming, cu vlogging, cu building, și să știți, când o să stai, mă, că-ți dă busta pum și tomară. Când o să fii cu acest canal, o să vă apuc și de filmări cu bicicleta pe munți. Pe munți? Dar da. Cine ești tu, mă, pe munți? Bă, păi mă duc cu muchachos. Am murit. Nu mă ieși schema, guys. Întoarcem cu al doilea meci. What? Păi! Aha, doamne, fără schema, guys. Am dat o reclamă, am dat un video și am zis... Bă, frate. Rare. A picat o rară, e bine, zi bine. 10... Echip. Bă, n-am să plâng absolut deloc. Ce te picat ție? 10 gemuri e bine. Întoarcem cu al treilea. Ok, guys, să nu uitați să vă duceți și să ne dați mie invite. Lucas ei și Rob, linie, ce Dumnezeu scrie acolo, Ionuț. Și Belu Codabra. Ionuț. Nu-mi pasă, sincer, ok, că nu-mi pasă, frate. Bă, tu vezi cât e numele ăla? Așa-l cheamă și frate meu. Unde-i frate meu? Abra. Da, și dați-l la Ianis. Ianis 2010. 2010 și la... Și la Mu dau lapte aici. Și la fratele meu aici. Și la... Bă, Lucas, vrei lapte? Nu? Păi hai să dau lapte de capibara. Dar eu am capibara, tu ai capibara. Caza să mă fură! Ajutor! De către mai malefic cu de violente, ajutor! Bă! Strike that fire fist! Îi dau target. Da, deci, eu sigur nu chiar acum am început videoclipul și el chiar acum a spus ceva care n-ai voie să spui pe YouTube. A spus pumnul ce nu contează. Știi? Știi ce zic? Nu-i, da. Da, mie îmi pasă. Ia să mă uit. Calificare! Bravo!
Este scorul 1. Ioane. Zi da, Ioane. Da? 1-0. Câte minute ai? 5. Guys, eu cu prietenul meu aici, Da. Ionuț, vreau să vă anunțăm ceva. Chiar acum vreau toți care sunt la acest videoclip să vă duceți la Ianis 2010. Știu că e foarte mare promovare aici pentru el, dar a plecat în Italia pentru 11 zile și îmi va fi dor de el. Pentru mine e ca un frate. Și vreau să vă spun, guys, să mergeți să dați un subscribe și să-i spuneți în comentarii să începe să postează iară. Că am început și eu să postez, am început și Ionuț. Și Ionuț a spus că are o verișoară care vrea să începe YouTube. Dar ea nu știe cum. Ea nu știe cum și m-a întrebat pe mine Ionuț. El a spus că nu vrea să-i spună ei să apucă de YouTube și a spus de ce? Pentru că mă bate. Okay. Dar nu trebuie să te bate, că dacă tu ajuți pe ea să facă YouTube e și mai bine. Dar folosește talentul care ți l-am pus. Folosește-l. Stai. Vezi că, uite, pune-te și sari. Pune-te și sari. De nu, uite, ți-l pui și sari. Ți-l pui și apeși pe sărăit. Păi? Pentru că, uite, ți-l face cancel. Uite, cancel. T-pose! Ha! Ce-am prins-o. Bă, dar nu mai da pumnă! Că te bat! Crici. Aici trebuie să câștigi, Ioane. Te rog, câștigă. Pentru mine, să fie 1-1. Să fie... Face schema, pierde. Nu, s-a făcut schema. Vă spun că e bun. Nu reușește. Cum Dumnezeu? Cum Dumnezeu mare a făcut aia. Te rog să pierdă. Yes! Oh my god, ne întoarcem cu meciul. Bă, dar nu pot să cred, guys! O luat win-ul! Bine! Hai Dumnezeu. Primul la 3 câștigă. Ok? Primul la 3. 1-1-1. Da? Deci țineți minte, guys. Cum vrei mai 1-1? Tu ai câștigat un meci? Eu am câștigat un meci? Și Abra a câștigat un meci. Bă, dar Cristian a câștigat 2 meciuri. Nu. Acum lasă, nu contează. Las că nu mai lăsăm să câștigă acum. Nu mai lăsăm. E Andrei 2. A, da, și dacă vă întrebați, eu cu Ionuț și cu Cristi ne jucăm pe telefoane, da. Că pe mobile. Dacă nu putem să vorbim cu Cristi, pentru că suntem la distanță mare. Am numărul lui, numai că... O să fie greu să ne jucăm. La 10 like-uri îi fac Lichi numărul lui Ionuț. Vă dau numărul lui Ionuț la 10 like-uri. Vi-l dau pe lui, vi-l dau la 50 de like-uri. Nu, la 100 de abonați. Vă dau primele numere la numărul lui Ianis 2010. Ah, mersi. Și la mine. La mine nici să crezi. Bă, da, uite, frate, câte speciale are. Eu am o specială. Eu am numai o specială, guys. Pleacă, uai, Davica. Ai grijă să nu-ți dea până. Ai grijă să nu-ți dea. Mă, pleacă, mă. Ce vrea, mă, el? Băi, ai văzut nou skin? Ia, uite. Cine a văzut nou skin cu lui Beniță? Să știi că ăsta face pariu că deja l-are. Că ăsta bagă bani în joc. Are și picior. Vrea să dea pum. Mamă, și vrea să dea pum. Să nu-i meargă schema, Dumnezeu. Nu. Eu vezi schema. Ai văzut în fața. Acum dai emote-uri până la să zic acum. Pe care ai videoclip. Să zici că oare. Uai, și era să dacă câștigă Ionuț, vă dau 30 like dacă câștigă Ionuț. Nu, dacă câștigă Cristi, să dați un mare like. Și eu câștigat Cristi, să-i dați un mare like chiar acum. Deci, acum poți să videoclipul că vreau să fac și eu. Are 3 puncturi. Are 3 puncte. Hai, mâncațaș. Stai, dai, am un spin. Încheiem videoclipul cu un spin și un match. De Legendary Block 30. Și pe aia închei videoclipul.
Dar Mă reîntorc. normal. Nu, legendary. Stai că vreau să dau și... Bă, mai joc turnament. Bă, păi ce facem aici? Deci haideți să deschidem și mă întorc când îl deschid. Ok, guys, deci acum dau spin-ul, uitați-vă voi. Gata, Cu ce mă ajută asta? Îți dă noroc mare. Deci nu că îți dă noroc, dar îți dă noroc mare. Cine, bă, guys, vreau să vă arăt un lucru în shop. Cine ar da 50 de lei pe skin-ul ăsta, gen? Eu chiar mă nervez. Reinhold. Judge Reinhold. Gen, cine dă bani pe skin-ul ăla? Dacă dai bani pe skin-ul ăla, cred că ești un tryharder. Da, guys, el... Cât aș dau spin-ul la Epica? Da, cât ai? Da, am 32. Are Diamond Demon! Tu da știi, voi? Da, da. A, deci te are. Bine, nu mă. Nisman? Dar eu mă rog Cine e ăla cu turnament. Nisman? Eu mă, ce? Bă, cine e ăla cu Nisman? Eu mă joc turnament. Nu mă bagă pe mine. Că nu pot să merg. Că n-ai gemuri. Ok, guys. Tu n-ai gemuri deloc. Numai dacă îți dă 10 costă, nu știu unde să mă stai grijă la ăia cu punct. Florin și-a dat, dă-i ușor, frate, că vreau să vorbesc eu aici cu fanii mei, tu ai volumul la maxim. Gata Streets! Da! Uite, bă! Chiar o dat cineva așa... Toți care chiar au dat 50 de lei pe ăla sunteți un tryhard mare. Frate, gen pentru ce? Nici nu-i ceva șmecher la skin-ul ăla, ba da. Gen dacă l-aveai înainte și știi că erai hacker, dacă l-aveai înainte. Ca am văzut la un videoclip, mă uitam la Mădălin, da, recunosc, mă uitam la Mădălin, ok. Recunosc, da, ok. Și spunea că dacă se juca un Sploding Sharks, nu lăsați să mă face bun. Se juca un Sploding Sharks și a spus că dacă ai skin-ul, că dacă te uiți la comune acolo, dacă te duci la comun skin și stai acolo vreo oră să te uiți. Oh my god, ce noroc am! Ce noroc am, băieți! Ce noroc am, fraților! Așa, deci mergem prin spate. Ia mamă. Așa, guys. Băi, uite. Era hacker, deci... Era unul care se juca tot timpul, gen... Nu scăpa de el. Lucha libre! Lucha libre! Calificare! Calificate! Ne-am calificate! Tu ai dat 50 de lei pe skin-ul ăla. Nu. Și îți dă și niște perfuri. Îți dă și un footstep. Bă, recunosc. Eu nici nu știu cum se bag bani în joc. Te duci la agenți Dar care agenți? și ia că vă dau adresa mea de e-mail, like, că da, dacă e. Așa, păi te duci la agenți, la bancă, îți bagi bani în bancă și după aia, frate, îți bagi 100 de lei și puțin skin. Până la urmă, cred că îmi sunt bani. Îmi iau un microfon, îmi iau laptop și mă apuc să cât văzile. Mă auzi? Deci tu îmi zici mie că îți aștepți 1000 de lei să ții un microfon, vreo 500 de lei pe un microfon. Bă, numai un second hand microfon cât costă? 200 de lei? Nu, 300 de lei. Un second hand microfon. Că am vrut eu să-mi cumpăr microfon, că am vrut și să fiu acolo la YouTuber mare, mă. Deci vreau să spun, cum poți să-i folosi ceva legendare? Nu pot. Pentru tu de ce te le apuca și ai mai scrie că bă, dacă mi le pune. Ai uitat că te-am mintit. I-am spus că pot să blochez legendarele și le-am pe toate legendarele. Că am spus că eu mi-sunt un admin, am ajutat cu mapa asta. Cu mapa de Legendary Blog. Că da, dacă e. Păi, dar ce am făcut, fă? De fapt, eu Dar ce am făcut? Că tot nu înțeleg. nu mi-au băi. Ajutor! Guys, mă vânează! Ce am făcut, mă? Ce ți-am făcut? Zi-mă ce ți-am făcut. Bine că mă vede logat ce fac. Ce faci? E pe partea acolo.
Mamă, ce faci, frate? Mă vând... Ce? Mamă, ce face, frate? Cred că nu are voie să se uite pe treburile alea. Dacă Stumble Guys, mă ieri că el îi pun rău la Stumble Guys. Stumble Guys în fiecare zi. Nimeni nu se știe. Bă, dar dacă vrei să fii YouTuber mare, trebuie să fii și pe TikTok, serios. Nici nu te glumesc. De trebuie să fii pe YouTube? Da, nici nu te glumesc. Nici nu te glumesc. Eu nu te glumesc. Sau mică, eu nu te glumesc. Bă, dar nu mai dau, mă, punctul. Oh, dau picior, da, na. Bă, ia tu, mă. Atenția, peci. Mai jucăm un meci, hai! Jucăm un meci? Cine te mai jucăm un meci? Bă, dar faci tu video. Bună și bine v-am găsit la un nou episod, adică primul episod când am fost pe celălalt. Și astăzi ne jucăm Stumble Guys împreună cu prietenul meu, Lucas. Salut! Mă scuzați că am voce așa, dar așa se merge pe filmare. Așa, și acum o să ne apucăm să băgăm un meci. Fă tu party. Bine, mergi. Bun. Atunci băgăm un meci de burrito. Noi în loc să zicem burrito bonanza, noi zicem burrito. Burrito. Shawarma. Shawarma românească. Burrito pentru mine și pentru noi e... Nu, burrito în România e shawarma. Și dacă vă întrebați de tot atâta, de fapt asta mult. Asta 20 de ore 30. Pentru... Asta poate să postez nimic. Lasă, nu mă poți te arată. Lasă să mă O, poți. stai că pierdem meciul. Cum ar fi să piardă? Primul episod, prima pierzătură. Mă tot ce să râd acum. Tita, peci, pe... calificare, let's go! Guys, luăm și noi ăla cu Make It Rain pentru gen. Da, guys, dacă vă întrebați ce mă joc a Legendary Block Dash. Da, ce? Da. Cum să spun? Prezintă-ne prietenii tăi. Din ce prieteni? Din toți. Tu ești singurul prieten la care glumesc. Primul prieten e Ianis 2010, dați subscribe la el chiar acum. Băi, cum am spus, și pe canalul meu. Și la Ionuț, da. După aia îl avem pe Ionuț, pe 1 Patrick. Hai să facem azi măcar 10 like-uri. Măcar. Măcar 10. Și îmi dă numărul. Dacă facem 10 like-uri, mă calific. Nu, dacă facem 10 like-uri, te las să zici numărul meu. Îți spun mică. Deci dacă facem 10 like-uri, vă spun numărul Lucas. Da, să nici nu bănuiești. Să nu mă uit pe canalul tău și vreau să văd. Numărul lui Lucas este 07, n-am gatelă, să mă apui de Marivelă. Nu pot să spun, pentru că dacă te sună, o sună pe moșica ta. Da, mă sună pe mătușa mea, că eu am cartelă nouă. Deci nu să vă spun niciodată numărul Lucas. Și dacă zici să sunați pe mătușa Dar mea. eu nu sun și vorbim prin mesaje. Dar o să vă dau numărul lui și vorbiți prin mesaje. Să te gândești. Sau dacă vreți, vă dau numărul lui Alice sau vi-l dă Lucas. Da, eu. Da, îl dă și mie. Dacă facem acest videoclip 50 de like-uri. Dacă strigem. Dar 10 like-uri e prea puțin, frate, nu te gândești. Pentru un număr de telefon. Sperăm să ne calificăm pentru voi. Pentru voi. Scuze, guys, scuze pentru aia. Apetit, yes! Mă calific. Make it rain! Deci, dacă strigem 50 de like-uri, vă calific. Aveți 3 secunde.
facem amândoi. A terminat. Nu știi ce facem? Știi ce facem? Știi ce facem? Știi ce facem? Deci, guys, Lucas vrea să spună ceva, dar spune. Deci, guys, pentru mine la 150 de abonați, vă dau numărul lui Ionuț. Nu, vă dau numărul lui Ian din 2010. Glumesc, îi Dar dau... măcar să facem într-un an, 2, să facem măcar o Da, mă, guys. Guys, numai cu număr. Măcar să facem 100k abonați. 100k într-un an. Într-un an, 2, am zis. După ce Da, da, adică după 10? Adică 1-0. Bă, Luchi, eu sunt mare afacerist. Bă, frate, dar tu... Bă, dar tu YouTuber, frate, să crezi cei mai tari, frate. Să crezi că ei... Gen, avea unul vreo 2 abonați și făcea una. Nu te dă subscribe la el chiar acum. Ajunge pe la 100k ca mine. Cu 2 abonați. Dacă 2 abonați, uite și dă subscribe. Eu mă culc chiar acum pe videoclip. Așa, guys, asta va fi... Deci, vă rugăm să strângem multe like-uri. În 3 minute vom da un spin. Pentru că când poți dau dacă spinul. strângem multe like-uri, Guys, am văzut asta, pot să vă spun un lucru, guys. Ok, Lucas, mergi tu mai rapid, ok. Lucas! Mă iubiți? eu Da? Mă iubiți! Lucas, Ai murit? de... Ai murit! Dumnezeu cu mila! Lucas, ce mă arată și Get sturdy. De ce nu știu acum? Că nu știu, că am pus stop la filmare. Îl vreau sturdy. Vrum. Lucas merge destul de ușor, știi ce zic? Bă, frate, vreau sturdy ăsta. Ninja Round. Gata, guys. L-am dat. Hai, guys, să dăm hai să dăm. Da, ce? Hai să mă abonați. Hai să dăm, ce mai fac? Câte te abonați ai? Vreo 90. Așa. Te rog, hai pica. Vă gândiți voi! Bună, dar ai văzut că am și de dare Game. Da, am văzut. Let's go, guys! Chiar o vreau. I-a scris în comentariu și a scris Gata. Ciao.